pierdut. Aoleu, tu mai sărbătorit, s-a pierdut astă seară. Asmina, pe unde ești? Hai, draga mea, hai aici aproape, că avem o surpriză și pentru tine astăzi, de ziua ta. Și pentru tine? Este cineva care te iubește foarte, foarte mult. Eu. Și nu ți este alături. Este mai departe așa de tine. Nu? Zici? Păi și admiratorul acela secret e tot aici lângă tine? O, și unde se poate fie decât așa? Aici este! Cred că nu știam! A plecat în America! Bun, draga mea! Spate și nu o să se vadă din ce aici. Și deci, din partea cui crezi tu că venim astăzi cu surpriza? Hai să vedem numele băiatului! Fernando! O, și unde? Caponi! Sa maniță! Maniță! Care le alegem? Ia uzi că avem mai mulți! Nu, că pe niciun! Da, sunt verișorii! Bun, păi și băiatul de a vorbi cu noi ne-a spus că te iubește mult și rău de tot! Ce faci? Ai gânduri de măritiș? Ba da, ba da! Are 15 ani, mare 2 ani! Aoleu! Și eu mă bag naș! Bun! Păi hai, spune-ne numele! Nu mai lipsește. Avem mireasă, avem naș, avem... De la ei este, ce zici? De la părinți, de la bunici. Hai să las eu tortulețul aici. Dă-mi balanele, Iasmin. Dă-mi balanele. Bun, Iasmin, a ultimul nume. Spune-ne. De la cine? Chețel de flori pentru tine. Păi și aici aproape părinții? Da. Da? Azi mă pasionat. Știi ceva de prezența noastră, domnii părinți? Da. Știți? Știți ceva de prezența noastră, domnii părinți? Abaram. Bun, deci fie... Bun, păi dar și nu vrea să ne spună numele lui. Cred că n-are până acum. E admirator, cred. A făcut bine, m-a zonat de șampanie. Deci, Iasmina, la cine rămânem? Da, tu nu mâncași azi dimineață, mai tare puțin. Bun, și mai tare. Bun, la bunii și la bunii. Hai să vedem. Eu exact din partea cui venim. La mulți ani, Iasmina. Îți dorim din toată inima și dragostea ca această zi să fie cea mai frumoasă și să te bucuri de ea alături de cei dragi. Noi îți transmitem cele mai călduroase urări de sănătate. Iasmina, n-avem voie să stricăm machiajul. Toate visele tale să devină realitate. Noi te iubim foarte mult și îți vom fi alături mereu. Acei care îți vor fi alături mereu vor fi bunicii, părinții, fratele Puiu, păi da, putea să lipsească. Puiu e un puiu. Și a mătușilor. Și mătușile sunt alături. Și de la tată, de la mamă, nimic. Ba da. Păi părinții... Hai, spune ceva frumos. Te iubesc mult. Bun, cine continuă? Bun, păi haideți. Bun. Haideți cu pupici! Încearcă să dai un pic mai tare. Hai de, Iasmina! Hai,
Pregătește! E gata bunicul! E gata bunicul! Hai! Eu am împlinit 55 de ani, tu ai 15 ani. Eu îți doresc sănătate la mulți ani, fără nicio reparație. Bunicule, ia fata în brațe, bunicule, nu vorbi de la 2 metri de aia, că s-a terminat cu COVID-ul. Și doresc sănătate, fericire. Acum e bună, mă rog. Fericire, sănătate, îți doresc mult de tot. Te pupă, tataie. Și tataie, îi doresc sănătate. Păi ia-o în brațe și spune, iubita mea fiică. Iubita mea fiică, îți doresc sănătate. Uită-te la tati. Și să ții cât trebuie să găsești un gajic. La prima nașterea de gen. Bun, e bine și așa. Păi și mami? Să nu plânză, să te rovi. Să nu plânză. Mami, ce făcură, mami? Facem și fata să plângă pe sub ochelari. Păi doar atât. Să te rovi. Haideți, continuați cu pupicii, păi nu o pupară de către persoane, hai! Puiule, fără să muști! Haideți, continuați cu pupicii! Așa e bine să-ți mai mult. Ia să vedem acum. Așa. Bun, păi și... sănătoasă și să fii bărbat frumos. Hai. Păi doar atâta? Atâta știu. A, bun. Mama îi zice așa, la mulți ani, fericiți. Uită-te la mamaia. Hai mai învățați pe poezie. Ne-ați spus că ați împlinit și dumneavoastră o vârstă astăzi. Avem și pentru dumneavoastră un mesaj. Avem în surpriza Iasminei și pentru dumneavoastră o sticlă de șampanie și un mesaj. Deci să înțeleg că ați primit cel mai frumos cadou de ziua dumneavoastră. Zăpădea mai mai edo. Eu mulțumesc frumos. Care mi-a trimis-o și care a făcut acest zile pentru mine. Te dăm gop de cam. Ne urăm sănătate. Bunicule. Și la mulți ani. Bunicule, fie ce? Și când mi-a dat sticla asta de mine? De unde a venit? E, acum și dumneata. Dragul nostru, ai mai adăugat un trandafir în secretul vieții tale. Noi ne rugăm lui Dumnezeu să te țină sănătos și puternic alături de noi. Întotdeauna ai fost un exemplu pentru noi și cu această ocazie vrem să ne cerem iertare dacă vreodată am greșit față de tine. Îți mulțumim pentru tot, pentru viața noastră, pentru educația primită,
pentru toate lucrurile bune care le-am învățat de la tine. Noi îți vom fi mereu alături. Te iubim! Și eu le mulțumesc, și eu le mulțumesc să le dea Dumnezeu. Păi eu nu sap. Și să ținem un cont că astăzi am făcut un an de când m-am căsătorit cu ea legal, soț și soție. Oh, bun! Păi haide să vedem declarația. Da, anul trecut. Bă, ce dacă mă pupă? E a mea. Te iubesc. Mult. A, vă tragi gură. Da. Și eu te... Și eu te iubesc, soție. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Și gălăgie. Bun! Nu, hai! Așa! Bun! Aveți bun. Dumneavoastră o melodie. Ia! Așa! Continuați! Iasmina, ciumidește-l pe papus, hai! Păicuța meu cu griji multe, ți-a viitorul atâmple. Hai cu gălăgie! Și pe frunte ai putea dânci, care spun ce doruri duci, mă. Au slaților să trăiți, să vă dea Dumnezeu sănătate! Hai să nu îmbătrânești, pe cuvinte copilești. Ca frunza dusă de vânte, ce pică jos la dusă de vânte, ce pică jos la pământ. Și pupicu? Și din plâns nu mă opresc, mă. Cu toții! Păcui voinic, mă. Eu taică cu a mea muiere, m-am crescut cu doruri grele. Câte am mai tras pe lume, ca să o duce taică bine. Eu taică cu a mea muiere, m-am crescut cu doruri grele. Câte am mai tras pe lume, ca să o duce taică bine. S-au dus până la 90 de ani fără reparație. Așa. Și altceva, sănătate. Bun, îmbrățișare și pupicu. Așa, bun. Tată, te iubesc. Mult, mult sau așa. Bun. Sănătate, să fii fericit. Ai împlinit o vârstă, să-ți dea Dumnezeu sănătate, fericire. Să trăiești 100 de ani fără nicio reparație. Bun. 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 Start. Te iubesc cu închiulești și să-ți dăm Dumnezeu sănătate și tot ce-ți dorești. Să trăiești, tată. Și fericire multă. Să fii sănătoasă, să vii la anul anul, tată. Bun. Sănătate, 100 de ani. Bun. Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Bravo! Bun!
Să trăiești să-ți bag salut. Ale papu! Lasă acolo, mă. Eu am o nelămurire. Tu a avut surpriza de la bunici și părinți și când pusă-și dorința înainte să sufli în lumânări, te gândiști la băiatul ăla de a vorbi cu noi? Păi cum? E corect așa, Iasmina? E corect? E sau nu? Nu e corect. Bun. Urmă, cum te simți la 15 împliniți azi? Doar atât? Spune-și! Azmina, că am plinit astăzi 15 ani, le dorește la colegii ei sănătate, fericire, baftă, cum se zice la noi țiganii. Dar n-ai cerut la parică. Ba, mulți! Și atunci ce le mulțumește, fata, atât. 3, 2, 1!